mă duc să iau un... Vreau să mă uitat. Da, mă plec. Păi mă pregăteam să merg până la mall. Da, păi eu mă gândeam că acolo le găsesc sau ceva de genul, nu știu. Poate trebuie să închid. Papa! Stai că uite, copiii filmează acolo. Fac petrecere. Joacă rol, fac filme. Și cu asta pe mine. Lasă copiii, mamă. Ce se întâmplă? Da, colții. E bine? Așa mi l-am mâncat acum. În momentul pe care... Ce? Adică colții. Și asta. Trebuie să mă uit să văd cum arată. Papir? Tăiat? Tăieturi? Nu cred. Nu cred. Mi-e frică deja. Mi-e frică. Sunt de-a ta. Pe bune? De la... Deci, tu mi-ai făcut asta? Nu eu ți-am făcut asta. Mi-au fost dinții, nu? Da. Săracul de el. Colții? Când îmi dispar? Când îmi apar? Bine că ne-am teleportat aici, că acolo era foarte întuneric. Ce-ai făcut? Păi, m-am pricopsit cu dinții ăștia. Da. Dar, Oare cine a făcut asta? nu știu, era o persoană îmbrăcată în roșu, cu pelele, cu sele, ce mari!